Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vă întâmpin cu drag pentru a vedea ce mesaje ne pot apărea, ce situații ne pot apărea în zile de vibrație 14 și 15. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru mesaje, pentru sprijin și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și că vă ajută într-o oarecare măsură, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like. De altfel, vă invit pe toți să o faceți dacă aveți timp la dispoziție și plăcere, pentru că asta mă ajută pe mine aici pe YouTube, așa funcționează lucrurile. Să vedem așadar. Voi lua în calcul două numere, 14 și 15 și vibrația acestora, indiferent când accesați voi clipul. Pe data de 14 în tarot avem temperanța și în Lenormand pulpea, iar pe data de 15 în tarot avem diavolul și în Lenormand ursul. Astrologic vorbind, în momentul în care voi, marea majoritate, veți vedea clipul, vom avea după cum urmează. Luna în Leu, care este o lună generoasă. Luna ne vorbește despre subconștient, despre psihic, despre modalitatea în care noi percepem lucrurile. Este energie feminină, are legătură cu energia feminină din viața noastră sau cu o persoană de energie feminină din viața noastră. Această lună în Leu ne poate vorbi despre generozitate, iubire, despre copii, despre copilul interior, dar și despre aventură sau mândrie și orgoliu. Această lună în Leu vrea atenția. Toată lumea va dori să fie în centrul atenției sub o formă sau alta. Sunt două zile destul de tensionate, după cum urmează. Pot apărea mici conflicte cu autoritățile dacă nu vă păstrați cumpătul. În această perioadă ne ajută atât Saturn cât și Venus. Saturn și Venus se regăsesc la 17 grade, 17 fiind numărul stelei. Ne ajută să mergem înainte, să trecem peste obstacole într-o manieră foarte stabilă, energia dintre Venus și Saturn acum. Venus este în Taur și ea vorbește despre iubire și despre bani, preponderent. Astfel că ne poate susține în zona financiară, pentru că în Taur în acest moment se regăsesc în conjuncție în continuare Jupiter-Uranus, dar a apărut și Soarele. Este o discuție foarte amplificată la nivel energetic legată de resurse materiale, de bani, taxe, impozite, de stimă de sine sau de chestiuni care au legătură cu iubirea. În momentul în care m-am uitat la hartă, toate aceste lucruri se petreceau la nivel de anturaj, la nivel de instituții foarte mari, de genul bancare, guvernamentale, la nivel de planuri de viitor. Pot fi aici mici provocări legate de autoritate sau la locul de muncă cu cine vă este vouă superior. Tensiunea poate veni în primul rând din zona energiei feminine. Nu mă simt apreciat, simt că nu mă tratezi corespunzător, mă tratezi ca pe un copil sau nu-mi recunoști meritele. Deși am experiență să fac acest lucru, am senzația că îmi stai pe umeri în spate. Poate aveți un șef, o șefă care practică managementul de tipul maimuță, stă toată ziua în spatele vostru și nu vă lasă să vă desfășurați activitatea așa cum știți voi mai bine să o faceți. În egală măsură avem nodul nord la 21 de grade. Poate fi o situație care vă stresează, ceva ce trebuie neapărat să faceți, un termen limită, un examen, o activitate anume care vă stresează neapărat și pentru care trebuie realmente să vă luați inima în dinți și să duceți la bun sfârșit ceva. Sau poate simțiți voi că sunteți împiedicați în această perioadă să vă desfășurați activitatea în armonie. Va ieși anul acesta și Neptun din zona peștilor și va intra în Berbec, deci cumva ne îndepărtăm de modalitatea veche de a face lucrurile. Este o energie bună și în curând și Jupiter va intra în Gemeni, fapt care ne va împinge către a explora modalități noi de a face lucrurile, către a ne îmbunătăți, atât la nivel mental cât și la nivel de comunicare. Ne va ajuta să devenim cumva mai deștepți, mai educați, mai actualizați, mai informați, atât pe partea tehnologică cât și la nivel individual, în modalitatea prin care noi acum facem lucrurile sau comunicăm.
Mai pot fi aici mici discuții, după cum am spus, cu persoane care au energie feminină mult. Pot fi atât domni cât și doamne, nu este neapărat să apară mici confruntări, mici discuții doar cu femeile în această perioadă. Aceste lucruri pot veni din zona financiară sau legate de zona aceasta a banilor, zona relațiilor, să aveți grijă la gelozie, poate voi în anturajul vostru simțiți că sunteți invidiați sau cineva pur și simplu în această perioadă nu are loc să trăiască de voi. Noi trăim vremuri complicate în care oamenii, vă spun sincer că au luat o razna și mi este din ce în ce mai clar că lumea se împarte în două, vibrațional, și vorbesc aici din punctul de vedere al unui om care vede în permanență situații complicate, dar și situații, să le spunem, ideale. Oamenii au alegeri de făcut și nu vă gândiți când spun asta la ceva fabulos, colosal, că se va întâmpla așa un eveniment foarte dramatic în care tu va trebui să spui stânga sau dreapta. Nu. Micile alegeri, alegerile mici și mărunte, lucrurile mici și mărunte pe care le faci în fiecare zi, îți croiesc în acest moment o nouă linie temporală. Ce înseamnă acest lucru? Tu ca om ești de fapt energie la origine, spirit în materie și noi toți suntem conectați atât la energia planetară, cât și la câmpul unificat de energie de unde toți venim, unde evident că trimitem gânduri, descărcăm informație, ne influențăm reciproc, fie că ne dăm seama, fie că care dintre noi contribuie. Și atunci cumva lumea se separă și prin aceste alegeri mici și mărunte pe care le avem în fiecare zi de făcut, totul ne este la îndemână și accesibil, noi ne setăm acum, ne construim viața atât pe a noastră la nivel individual, cât și viitorul la nivel de generație, dar și la nivel de umanitate. Suntem direct responsabili. Astfel că pe umerii noștri astăzi va sta o mare responsabilitate de a nu reacționa, evident dacă vrem și putem, de a ne păstra controlul și de a înțelege că de foarte multe ori o dovadă de curaj vine din faptul că am avut răbdare să procesăm lucrurile, să gândim matur și să ne gândim de 2 ori înainte de a acționa. Mercur, planeta intelectului, este la grad anaretic, adică în ultimul grad din berbec, unde nu mai are răbdare. Puteți voi avea parte de oameni care nu au răbdare astăzi să asculte în primul rând, puteți avea parte de oameni care să vă ajute neașteptat, sigur că da, absolut totul este posibil. Să vedem așadar ce ne spun și cărțile. Avem 2 grupuri, turmalina neagră, cea care ne ajută pentru protecție, și cristalul de cuarț alb care ne ajută să vedem lucrurile cu claritate. Grupul cu numărul 1 și grupul cu numărul 2. Încep cu turmalina. Poate fi ceva legat de planul financiar care nu iese așa cum îți dorești. Pot fi ceva surprize acolo. Pot fi și cheltuieli neprevăzute, dar pot fi și niște bani care vin neașteptat. Poate fi ceva legat și de relația de iubire, surprize de tot felul. Să nu le dăm noi valoare. Avem aici ratonul și numărul 15. Uite, 15 este diavolul, iar ursul reprezintă autoritățile. Ceva care ține de atașament. Cineva poate să își impună punctul de vedere astăzi și voi să opuneți rezistență, pentru că soarele este în conjuncție cu Uranus. Adică nu vreau să fac ca tine, pur și simplu nu vreau să fac ca tine. Și această energie pentru voi, cei care ați ales grupul cu numărul 1, astăzi vă îndeamnă, vă sugerează să vă uitați către modalitățile prin care puteți rezolva orice provocare ați putea avea. Curiozitate, poate cineva pur și simplu în preajma voastră este curios sau este gelos. Să aveți grijă la aceste lucruri sau pur și simplu la oameni superficiali, pentru că poate fi vorba și despre așa ceva. Vorbim aici și despre modalități prin care voi să vă adaptați. O situație cumva vă ajută pe voi să vă adaptați la niște noi reglementări, la noi reguli, pot viza și taxele și impozitele. Sunt chestii foarte smart, foarte inteligente, idei foarte bune care vă pot veni și evident vă scapă dintr-o încurcătură. Și podul, modalitatea de a găsi
o soluție, de a rezolva ceea ce dispune în acest moment. Comunicare, forme prin care ne putem conecta dincolo de ceea ce spun eu, dincolo de ceea ce spui tu. Colaborare și armonie. Toate cele lucruri pe care vi le-am spus din astrograma momentului, uite, se pot conecta atunci când noi ne schimbăm perspectiva. Dacă noi nu reacționăm, nici cei din jurul nostru nu o vor face în mod normal. Depinde de educația omului, însă puteți avea mai mult succes dacă sunteți înțelepți, prin simplul motiv că nu veți suferi voi. La nivel de relații, avem 3 de monede și spânzuratul, adică pur și simplu astăzi și mâine, să spunem, sau pe 14 și pe 15 luna aceasta, sau pur și simplu în această perioadă este indicat, dacă doriți să țineți cont de aceste informații, evident, să încercați să rezolvați și dacă cineva pur și simplu se opune unor idei pe care voi le aveți și le considerați bune, să nu insistați, pentru că nu este pierderea voastră. În zona planului material, avem 3 de bâte și 5 de bâte. Au ieșit 2 câte 2. Fascinant. Și în zona planului emoțional avem 10 de bâte și 10 de cupe. La nivel de relații, indiferent de statutul vostru actual, spânzuratul vă spune că trebuie să vă schimbați punctul de vedere. Astăzi să fiți conectați și inspirați sau să alocați energia voastră către lucrurile care funcționează, nu către cele care nu funcționează. Pentru că întotdeauna există și bine și rău, există 2 versiuni, 2 variante de adevăr sau 2 modalități de a rezolva lucrurile. Spânzuratul pentru cei singuri vorbește într-adevăr despre o perioadă petrecută în solitudine și despre modalitatea prin care acum puteți schimba acele lucruri prin intermediul serviciului, unde puteți cunoaște pe cineva sau puteți merge la niște cursuri, puteți să vă găsiți un grup de oameni cu care să interacționați, să vorbiți, să discutați și fie povara singurătății să nu mai fie atât de mare, fie o modalitate prin care voi acum să cunoașteți pe cineva când sunteți la serviciu sau când sunteți voi antrenați într-o activitate administrativă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, s-ar putea să fie mici blocaje care au legătură cu banii, întârzieri la plată sau cheltuieli care pot fi neprevăzute, dar de asemenea energia vă spune și că există modalități inedite de a rezolva, atât că trebuie să vă concentrați pe cum rezolvați, nu pe provocarea în sine. La nivel de relații aici, dacă sunteți în cupluri, pot fi chestiuni legate de treburile administrative, unul dintre voi sau partenerul s-ar putea să tranzitați această perioadă cu mici provocări de sănătate, oboseală sau să fie ceva legat de corpul fizic, durere, articulații, ceva legat de picioare, de coloana vertebrală și atunci celălalt să fie mai mult solicitat în casă și acest lucru să vă provoace un mic disconfort. Fie este vorba despre un plan important la nivel financiar pe care îl aveți voi ca familie, despre care trebuie să discutați sau ar trebui să încercați să analizați mai bine ceea ce doriți voi să faceți ca plan de viitor, mai ales dacă are un impact financiar asupra voastră și a familiei voastre. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune că pentru a trece peste drama, trauma cauzată de această separare, trebuie să vă schimbați puțin punctul de vedere, pentru că dacă nu, rămâneți într-o zonă de etern sacrificiu și veți propaga cumva energetic suferință, nu fericire. Energia vă sugerează să vă adaptați acestei perioade din viața voastră și să vă eliberați de atașamente, să găsiți o cale să mergeți înainte, pentru că este imposibil să nu vi se așeze viața și să nu scăpați de durerea de acum. Trei de bâte apare ca și progres. Dacă sunteți singuri, așteptarea voastră va putea lua sfârșit atunci când voi veți lua această hotărâre. Să vă bucurați fie de viața voastră exact așa cum este ea, fie cumva prin această
conjunctura astrală și prin această energie a momentului prezent poate apărea o oportunitate de a cunoaște pe cineva care ține de ceva administrativ, de un drum, de o soluție, de mersul vostru la piață, etc. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, ce blocaj aveți voi acolo se va soluționa. Atât că este nevoie să mai așteptați un pic. Dacă v-ați făcut planul, cumva în spatele acestui plan este un proces de durată și vi se spune aveți un pic de răbdare că lucrurile se vor soluționa, situația pe care tu o trăiești acum nu va dura la nesfârșit. Cheia succesului aici este să vezi cum faci să navighezi prin aceste zile fără a te enerva și fără a te certa cu partenerul de viață, pentru că nu este nimeni vinovat, nici tu, nici el sau ea. Iar cei care sunteți în perioada de separare, aici energia spune limpede precum cristalul. Cu cât aștepți mai mult, cu atât te izolezi mai tare și îți negi, practic, fericirea sau dreptul la o viață fericită. Cu cât aștepți mai mult în perioada aceasta de separare ca cineva să se întoarcă, ar trebui să îți vezi de viața ta și de acolo se pot întâmpla lucruri bune. Și în altul preot, care este o energie a Taurului, și aici este Mercur în berbec, asta înseamnă că lucrurile se pot rezolva neașteptat. Orice situație ați traversa voi în aceste zile, în această perioadă, își poate găsi o soluție neașteptată, voi puteți găsi o soluție neașteptată, fie este vorba despre această gelozie apărută de nicăieri, fie este o soluție absolut fabuloasă la care nu v-ați gândit, energia se așează pentru voi în poveste de așa natură încât să fiți chiar și voi înși vă surprinși, fie că vorbim despre bani, fie că vorbim despre stimă de sine, apare un eveniment care vă ajută să ieșiți din această închisoare a minții, să-i spunem, din aceste gânduri pe care le tot aveți și le tot repetați, fie că este vorba despre bani și voi ca și cuplu, ca și familie acum, aveți ceva provocări. Toate acestea se soluționează. Poate fi vorba despre o autoritate, poate fi vorba despre nevoia de a ști pe ce pământ călcați, care este situația și cum se rezolvă ea. Energia vă spune, adaptează-te, lasă timpul să treacă, ai răbdare că lucrurile se așează. Aici cineva poate lua o hotărâre. În funcție de o hotărâre, lucrurile se pot rezolva subit, mai repede decât ați putea voi să le mișcați cu propriile voastre mâini. Inimă deschisă, să fii în stare de recepție, empatic, dar ești și vulnerabil. Posibil această energie tensionată din planul acesta cosmic, astral, să vă facă să vă simțiți vulnerabil sau să fie o zi mai emotivă, mai emoțională, pentru că asta arăta acolo harta momentului. Cu cât ești mai deschis la încrederea în tine însuți și încrederea în faptul că există o schemă mai mare a lucrurilor pe care noi nu o putem înțelege prin cele 5 simțuri, pentru că înaltul preot reprezintă arhetipul Taurului, cu atât mai bine vom fi. Inimă deschisă înseamnă oportunitatea de a cunoaște pe cineva cu care să intru într-o relație stabilă după ce am așteptat foarte mult timp, modalitatea de a soluționa ceea ce mă apasă în cuplu în acest moment prezent. Dacă eu simt că nu sunt iubit, este doar propria mea percepție, pentru că am pești aici, numărul 12 aici, și ar trebui să văd că este o chestie personală, că nu are legătură cu dinamica din relația mea în acest moment prezent, sau dacă sunt niște mici blocaje aici, de orice natură ar fi ele, prin înțelegere le vom rezolva, prin empatie, prin flexibilitate și adaptabilitate le vom rezolva, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cu inimă deschisă vă dați vouă o șansă, fie către revenirea fostului partener, pentru că orice este posibil, aveți situații de viață diferite, fie către ceva nou. Această postură a spânzuratului aici este una foarte spirituală. După cum spuneam, lumea se împarte cumva în două.
În zona planului material avem 5 de bâte și 3 de bâte. Este această energie mică de conflict pe care am văzut-o și în astrograma momentului, unde fie cineva este gelos, fie apar niște discuții, mai ales în zona energiei feminine la locul vostru de muncă. Poate fi o femeie sau poate fi cineva care este în energie feminină, are o stare emoțională astăzi și bubuie. Poate fi vorba despre bunul mers al lucrurilor la locul de muncă sau poate fi pur și simplu o situație legată de planul financiar, de anturajul vostru, de cineva care poate v-a trădat încrederea, de niște așteptări pe care voi le-ați avut și care nu s-au îndeplinit conform așteptărilor. Avem 9 de bâte, s-ar putea în această perioadă să vă simțiți cumva răniți, cineva să vă trădeze încrederea, exact asta este ceea ce simt, sau să vă fi trădat anterior încrederea, sau pur și simplu la nivel financiar să aveți impresia că lucrurile nu se așează pentru voi în poveste. Este doar o perioadă și așa cum toată lumea are o zi bună, o zi mai puțin bună, lucrurile se vor rezolva. Uite, apare aici o modalitate prin care să rezolvi. O șansă de reconectare, o șansă de discuție. Sunt două lucruri importante aici. Luna în leu și acest număr 12. Luna în leu vrea să aibă dreptate. Tu spune ce ai de spus, varsă-ți oful, eu te ascult, indiferent că tu ești șeful sau că tu ești angajatul, pentru că știu că până la urma urmei vom rezolva. Dacă voi lăsați oamenii în pace să-și verse cumva amarul și știți că nu este vorba despre voi, înțelegeți că omul acela poate astăzi are o stare de nervozitate, dar personală, veți câștiga foarte mult din toată povestea asta. Pentru alții dintre voi poate fi o chestiune legată de copiii voștri care au nevoie de atenție sau trebuie să plătiți ceva care este pentru copiii voștri, o taxă, ceva de genul acesta sau au nevoie de bani. Veți găsi o cale să comunicați, veți găsi o cale să rezolvați aceste lucruri. Veți ajunge practic la o stare de echilibru. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că nu sunteți plătiți corespunzător și din nou veți ajunge la o stare de echilibru. Trebuie doar să știți ce să spuneți și când să spuneți. 3 de bâte. O situație care este pe punctul de a se soluționa în zona planului financiar. Avem aici podul și aici transportul. Aceste lucruri înseamnă că eu sunt cel care voi soluționa, indiferent de ce se întâmplă în jurul meu, indiferent de ce am sau de ce cred eu că îmi lipsește, fac roșii de ceea ce îmi lipsește sau multiplic ceea ce am. Câștig mai mulți bani, îmi intră salariul, rezolv o chestiune financiară, practic lucrurile nu îmi vor scăpa de sub control, deși în aparență poate am un mic șoc, o mică surpriză. În zona planului emoțional sunteți epuizați. Este o perioadă care, uite, vă face să vă simțiți tensionați, obosiți, epuizați. Dar 10 de cupe este energia care vă spune stai liniștit că până la urma urmei sufletul tău știe ce face. Și tu îți vei reveni. Vreau să fiu bine. Poți să fii bine. Ia uite, 10 de bâte clarifică 10 de bâte. Poate fi o perioadă stresantă la locul de muncă, poate pur și simplu vă simțiți obosiți. Am și eu zile în care nu am niciun motiv să mă simt așa. 10 de cupe și 10 de bâte aici vorbesc despre două lucruri diametral opuse. Dacă te simți obosit, așează-te. Dă-ți timp, respiră pentru că te încarci singur energetic. Cavalerul de cupe. Ești singurul om care te poate ridica și de pe scaun și din starea emoțională pe care o ai acum. Poate unii dintre voi ați așteptat foarte mult timp scuzele cuiva sau dacă ați avut o situație, o ceartă, o discuție sau pur și simplu ceva supărat. Astăzi lucrurile se îndreaptă. Fie oamenii cu care ați discutat intens în contradictoriu cedează și se aplanează conflictul, fie cineva își cere scuze, fie voi poate ați supăra pe cineva, pentru că și asta este posibil. Și 7 de bâte. Poate cineva caută
să se împace cu voi și voi opuneți rezistență. Poate voi vreți să vă împăcați cu cineva care opune rezistență. Dacă persoana respectivă în acest moment v-a blocat, nu vrea să vorbească, simțiți voi că nu puteți pătrunde în mintea, în sufletul cuiva astăzi, încercați să nu insistați pentru că veți reuși. Este o schimbare de perspectivă aici. Se schimbă niște lucruri și în urma acestor schimbări sau este un proces la mijloc, este o perioadă în care lucrurile trebuie făcute pas cu pas, până la urmă reușiți. Fie voi trebuie să insistați mai mult, fie cineva va insista, își va cere scuze, vă va căuta. Aici este o persoană care te caută cu inima deschisă să facă pace. Talismanele. Uite, se încheie o situație care a fost tensionată. Se face dreptate. Te împaci cu cineva sau lucrurile se așează. La nivel de sănătate, atenție la nervi. Uranul și Soarele acolo pot aduce o stare de nervozitate. Jupiter și Soarele pot aduce exces de zel. Atenție, uite, Asul de Spade, claritate. Este nevoie de claritate. Ce te motivează cu adevărat? Ce te împinge pe tine astăzi să acționezi așa cum o faci? Sau să stai să te gândești, măi, ce l-a împins, ce a împins-o să acționeze așa? Pentru că se rezolvă. Cineva dramatic. Posibil cineva în jurul vostru să aibă o provocare și lucrurile se rezolvă, faetonul. Până la urmă îți găsești drumul, până la urma urmei îți atingi scopul și va fi o treabă bine făcută. Este ceva stabil care începe și vei avea un cuvânt de spus. Aici este numărul 8. Poate fi legat de putere, poate fi legat de taxe, impozite, de grupuri mari de oameni, de anturaj, poate fi legat de asigurări sau de datorii. O situație care devine ușoară pentru tine astăzi. Uite, se repară ceva sau tu trebuie să repari și tu trebuie să contribui la această situație care se repară, dar vouă, pentru că voi mă ascultați în acest moment, vi se spune trebuie să fii înțelept. Tu astăzi ești maestrul. În funcție de tine se rezolvă această situație. Undă verde, este o undă verde, uite, trebuie să ai inima curată și credință, să crezi că poți să reușești și vei reuși. Aici este ceva legat de animalele de companie sau de casa a 6-a, poate fi ceva legat de locul de muncă sau de starea voastră de sănătate. Poate fi inclusiv legat de animalele de companie. Ceva care vă inspiră din natură. Animal are în componența cuvântului însuși cuvântul anima, suflet. Deci animalele cumva funcționează mai bine ca noi. Iubire necondiționată, uite, un suflet pereche, un om care te ajută necondiționat. Unii dintre voi vă puteți da seama că a fost o mare neînțelegere. Iar pentru alții dintre voi, aici, dacă tu crezi, îți găsești perechea sau perechea ta își revine. Avem un T și un Q, un final de drum. Se încheie o situație care a însemnat tensiune. Pentru alții dintre voi este un drum închis. Dacă vedeți că ceva este blocat, orientați-vă către altceva sau căutați să nu forțați astăzi lucrurile, pentru că este mai bine așa, adică veți obține un rezultat doar dacă aveți un pic de răbdare. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată, plină de iubire și să fiți sănătoși. Trec la următorul grup. Să vedem, pentru voi cei care v-ați ales cristalul de cuarț alb, aveți nevoie de claritate sau ar trebui să vedeți foarte clar situația înainte de a acționa. Și avem trifoiul, noroc. O coincidență fericită. Voi sunteți un pic mai favorizați ca ceilalți. Poate fi vorba despre relația de iubire sau despre comunicarea cu cineva, oricare ar fi natura relației dintre voi. Poate fi vorba despre cineva de la locul de muncă, poate fi vorba despre cineva din anturajul vostru, poate voi sunteți foarte norocoși și cumva stârniți invidie, poate fi și admirație în jurul vostru. Noroc să ieși dintr-o situație, lipsă de griji. Cumva situațiile pe care le traversați acum, dacă v-au stresat, să știți că au un desnodământ fericit. Și aici avem ca și la celălalt grup numărul 12, dar pentru voi vrăbiuțele, comunicare
fix ca și la celălalt grup, deci poate fi o chestie legată de comunicare, pentru că Mercur acolo în berbec face ca lucrurile să fie foarte accelerate sau să nu fim neapărat interpretați corect, sau poate decizia noastră și modalitatea de a dori să rezolvăm lucrurile mai repede îi incomodează pe ceilalți, fără ca intenția noastră să fie neapărat una de atac sau care să-i deranjeze. O dezbatere, o discuție pentru care aveți noroc. Fie veți avea parte de multă inspirație, fie dacă știți cum să spuneți lucrurile, veți fi foarte avantajați. Unii dintre voi veți avea posibil parte de o surpriză din partea cuiva drag vouă astăzi și să fie o surpriză bună, o surpriză plăcută. Poate veni această zi și cu o ușoară stare de nervozitate, să fiți anxioși, nerăbdători ca un lucru anume să se rezolve. Luna aceea în Leu cu Venus în tensiune are așteptări, creează așteptări. Cu cât sunteți mai generoși și mai iubitori, cu atât mai bine. În zona relațiilor avem Soarele și Diavolul. În zona planului material avem Judecata și 7 de cupe. În zona planului emoțional, Justiția și Regele de cupe. În zona planului relațional, aici, la relații, unde doare pe toată lumea zilele astea câte ceva, dacă sunteți singuri, este o nevoie de apartenență, o nevoie de conectare, pentru care cumva voi acum aveți atenția îndreptată pe repede înainte către un rezultat. Vreți neapărat ceva. Atenție că Soarele este în conjuncție și cu Uranus și cu Jupiter, și Soarele cu Jupiter și Soarele cu Uranus, și poate fi un fel de exces de zel. Fie să fiți atenți să nu atrageți pe cineva foarte mândru, foarte arogant, care este zelos, fie voi să nu vă doriți neapărat acest lucru, pentru că diavolul înseamnă autoritate, înseamnă și atașament. Să fiți cu băgare de seamă la aceste lucruri, pentru că s-ar putea să vă considerați foarte norocoși într-o anume privință, dar pe de altă parte să fie acolo ceva ce totuși nu funcționează foarte bine. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, încercați în această perioadă să nu faceți abuz de autoritate, să nu aveți această doză de exces de zel amplificată, ci mai degrabă să fiți empatici și înțelegători, pentru că veți avea mult mai multe lucruri de rezolvat. Sau nu sunteți voi în această perioadă mulțumiți, satisfăcuți de modalitatea în care comunicați în familie, aveți senzația că partenerul vă subminează autoritatea sau că nu vă ia în calcul ceea ce spuneți sau modalitatea de a gândi. Însă veți vedea că lucrurile pentru voi se soluționează, veți vedea că totuși va avea partenerul de viață sau partenera de viață un moment de sclipire, un moment de conștientizare prin care va spune: hai că totuși ideea ta este bună sau ai dreptate. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este o nevoie de a demonstra ceva cuiva. Să aveți grijă să nu intrați în acea capcană a unei imagini perfecte pentru cei de care v-ați despărțit, pentru că persoanele respective s-ar putea să nu fie neapărat impresionate de aceste lucruri. 5 de spade vine cu un compromis. Să nu pozeze cineva într-o imagine falsă care pe voi să vă încânte în această perioadă. Dacă sunteți în relații deja formate, să aveți grijă la compromisuri, să aveți grijă la certuri, să aveți grijă la discuții. Pentru că pot apărea de nicăieri și poate fi aici o nevoie de am dreptate sau vreau să fac lucrurile ca mine, și aceea nu va fi cheia succesului, ci din contră, cu cât sunteți voi mai deschiși către a asculta sau către a vă asculta reciproc, cu atât mai repede veți soluționa aceste lucruri care pot să aibă legătură cu banii, cu stima de sine, cu relația de iubire sau cu anturajul. Cu un anturaj. Unii dintre voi s-ar putea să le reproșați partenerilor de viață că petrec timp mai mult în afara casei. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici, unii dintre voi, din ce văd în energia momentului, ați face orice ca să fiți văzuți bine de cei care
au plecat și este o capcană, iar pentru alții dintre voi aceasta este o frământare la nivel mental, este un conflict al vostru propriu pentru care aveți de lucrat cu voi înșivă și peste care aveți de trecut. Să știți că veți avea parte de o șansă să faceți cumva lucrurile în felul vostru, așa cum le gândiți voi acum, dar să fiți atenți la ce veți face pentru că acel lucru atrage după sine și un efect. Regele de monede. Cei care sunteți singuri, unii dintre voi, s-ar putea totuși să fiți curtați în această perioadă și voi să arătați la exterior o imagine a omului perfect. Omul respectiv s-ar putea să primească semnale amestecate de la voi sau să aveți grijă dacă voi cunoașteți pe cineva că omul respectiv s-ar putea să vă transmită semnale amestecate. Și văd o provocare la nivel de 5 de spade și diavolul. Vreau să dețin autoritatea sau de această dată vreau să controlez situația astfel încât să mă simt în siguranță și să nu mai scape lucrurile de sub control. Pentru că am avut parte de experiențe neplăcute. Experiențele neplăcute trebuie vindecate, nu să trăim în frică, în umbra evenimentelor ce s-au petrecut. Cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre autoritate, despre cine conduce. M-am săturat să fac ca tine sau nu vezi că forma ta de a rezolva lucrurile nu ne este favorabilă. Veți ajunge la un consens, trebuie doar să fiți deschiși la negocieri, să vă ascultați reciproc în această perioadă. Aici este vorba despre faptul că s-ar putea ca partenerul să fie ocupat, voi să aveți nevoie neapărat să faceți ceva și să nu vă răspundă în timp util și vorba din popor să nu vă țară țandăra. Aveți grijă la aceste lucruri pentru că energia pentru voi este stabilă. Trebuie doar să nu fie mândrie, aroganță sau atașament. Cum aș vrea eu să se rezolve lucrurile. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-ar putea să descoperiți unii dintre voi că persoanele de care v-ați despărțit au o altă relație și acest lucru, într-o oarecare măsură, să vă doboare așa emoțional sau energetic. Sau aici este o apăsare mai mare a celor care au avut parte de o relație stabilă înainte, chiar de căsătorie. Să vreți să vă împăcați, dar 5 de spade vă spune că acolo e o rană, că este o așteptare care s-ar putea să nu fie realistă, să vă stârnească în această perioadă fostul partener gelozie și trebuie să vedeți de ce, că este un atașament puternic pe care îl aveți aici. Nu faceți decât să suferiți voi. Să vă eliberați. Și familie. Cei care sunteți singuri puteți avea parte de o relație reușită cu cineva. Trebuie doar să identificați în voi atașamentul vostru din familie. Pe ce model de atașament v-ați dezvoltat voi din copilărie. Pentru cei care sunteți în perioadele de cupluri, de relație stabilă. Este vorba despre familia voastră și despre faptul că unul dintre voi astăzi trebuie să cedeze sau este această dinamică a ego-ului care astăzi va fi în duel. Nu vă duelați, nu vă certați, încercați să vedeți binele tuturor, să vedeți imaginea de ansamblu. Cineva cedează. Astăzi s-ar putea să cedeze pentru binele suprem sau de dragul tuturor. Este o negociere în care, de fapt, amândoi puteți ceda și puteți ajunge la starea de armonie. Iar pentru cei care v-ați separat, mai ales dacă ați avut o relație stabilă, unii dintre voi s-ar putea să aveți o șansă de remediere sau cel puțin să discutați despre cele întâmplate, dacă asta vă aduce vouă în suflet soarele și liniștea. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să descoperiți că persoana de care v-ați despărțit este într-o relație stabilă și acest lucru să vă displacă foarte mult, iar energia vă spune este timpul să mergi mai departe. Nu mai rămâne blocat aici în loc. Schimbă-ți perspectiva pentru că doar schimbându-ți tu așteptările și dorințele, vei avea parte de progres. Spânzuratul și faetonul. În partea aceasta a planului material, judecata și 7 de cupe vorbesc practic despre niște idei pe care le aveți, care pot
acum să se materializeze. Dacă ați fost confuzi și vreți să reveniți asupra unor gânduri, o puteți face în această zi pentru că veți putea avea parte de mai multă claritate. Este o perioadă care vă poate aduce o finalitate, să vă convingeți de ceva, să ajungeți totuși la concluzia potrivită pentru voi. Poate fi o chestiune legată de zona aceasta legală, poate fi o chestiune legată de ce-mi doresc, vreau să plec de la acest loc de muncă, vreau să mai rămân sau nu știu ce să fac și veți căpăta claritate. Moartea, o situație care se schimbă, deci sunteți într-un proces de tranziție și de transformare și veți vedea că până la urmă vă convingeți singur de un lucru sau altul. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că voi acum luptați, faceți tot posibilul să convingeți pe cineva de ceva anume, fie că voi nu ați greșit, fie că lucrurile sunt procedural corecte prin perspectiva voastră. Încercați să vă detașați de aceste lucruri pentru că singură se va lămuri, se va limpezi această situație. 4 de spade. Să vă liniștiți pentru că lucrurile se vor lămuri. Este o situație care aici se clarifică. Veți avea parte de un progres. Trebuie doar să vă convingeți voi pe voi înșivă înainte de a încerca să convingeți persoanele din jurul vostru. 6 de monede. Să și dați ceva la schimb. Veți obține un rezultat favorabil aici. Dacă aveți o mică lipsă de bani, lucrurile se vor aranja. Veți face rost de acești bani. Dacă sunteți obosiți, atunci este momentul să vă luați cumva câteva zile libere. Veți vedea că lucrurile se aranjează fără prea mult stres, trebuie doar să gândiți voi foarte limpede. Dacă vă îngrijorați că nu aveți un rezultat favorabil în zona aceasta a unui proces, să spunem, sau a unor avize, veți vedea că lucrurile vor începe să se miște când voi vă schimbați punctul de vedere și nu vă mai lăsați impresionați de terțe persoane sau când nu vă mai stresați atât de mult pentru provocarea pe care poate o aveți acum. Poate fi o discuție cu un șef sau poate a venit momentul să faceți voi ceva pentru voi înșivă și să începeți voi comunicarea, să aplicați voi pentru un serviciu sau pur și simplu să luați voi o hotărâre fără a mai aștepta după ceilalți. Aici este o discuție cu un mentor, cu un manager, cu un șef, cu cei care vă sunt supervizori, care se poate schimba, care se poate ajusta în favoarea voastră. La nivel de plan emoțional, uite că aveți parte de sprijin și de suport. Dacă există un conflict aici la nivel de energie feminină, o persoană de gen masculin vă poate ajuta. Se face într-o oarecare măsură dreptate. Dacă sunteți singuri și v-ați separat de cineva, să știți că puteți cunoaște în viața voastră pe altcineva. Poate fi vorba aici și despre un divorț care s-a încheiat dacă sunteți separați și pe voi vă interesează în continuare să știți dacă omul respectiv mai are sentimente pentru voi sau nu. Și dacă mai are sau și dacă ar mai avea, tot într-un alt angajament este pentru unii dintre voi și lucrurile pentru voi se duc și merg într-o altă direcție. Aveți o șansă, șansa vieții voastre să fiți iubiți și apreciați pentru cine sunteți voi cu adevărat. Contează mai puțin de cine, pentru că noi nu avem capacitatea să vedem toate lucrurile acestea. Pentru alții dintre voi este o situație la nivel medical care se reglează, veți avea niște zile în care veți începe să vă simțiți din ce în ce mai bine. Iar pentru alții dintre voi poate fi acea șansă de a sta de vorbă. În sfârșit simt că acum am fost văzut, auzit, luat în calcul și acest lucru vă alimentează sufletul cu bucurie. Regele de bâte, o soluție. Această energie a regelui de bâte este cea a omului care știe ce vrea. Fie cineva acum știe ce vrea, persoana asta vă caută pentru că știe ce vrea, fie voi trebuie să știți ce vreți pentru a putea atrage în viața voastră iubirea. Asul de monede, o ofertă de muncă stabilă, un om care este receptiv
receptiv dacă mergeți la interviu, un șef care vă ascultă, un șef cu care puteți sta acum de vorbă pentru că puteți obține lucrurile pe care vi le doriți, sau un șef înțelegător față de provocările pe care voi le aveți. Pentru alții dintre voi este un om care vă arată drumul, o șansă, un om care poate apărea în viața voastră în următoarea perioadă și alături de care puteți voi păși către succes, orice ar însemna succesul pentru voi. Talismanele. Pentru a ști către ce vă îndreptați, trebuie să știți ce vă doriți. Uite, situația devine limpede și clară. Fără furie. Vedeți, sunteți unii dintre voi furioși, mai ales că a apărut diavolul acolo. Este o furie de a nu vă putea voi deplasa așa cum vreți, sau m-au înfuriat pentru că lucrurile nu au funcționat sau nu au fost ca mine. Încercați să vedeți și perspectivele celor din jurul vostru, sau unii dintre voi trebuie pur și simplu să acceptați o situație și să vă eliberați. La nivel de sănătate, uite, atenție la stres, la oboseală, la ce gânduri aveți, pentru că pot apărea dezechilibre la nivel intestinal sau la plămâni. Atenție la respirație. Serotonina, uite, și coloana vertebrală. Independență. Pentru unii dintre voi această perioadă este în viața voastră așa cum este, pentru ca voi să deveniți independenți și să vă purtați singuri de grijă. Să învățați individualitatea, să vă știți propria voastră identitate, dar nu în parteneriat. Cine sunteți voi cu adevărat? Pentru alții dintre voi este la nivel medical o reușită, o bucurie. În sfârșit aud că lucrurile se aranjează. Sau aud despre cineva că a intrat într-un alt parteneriat și că eu acum sunt singur, dar această singurătate, uite, mă ajută pe mine să merg către alt drum pentru că pot cunoaște pe altcineva nou. Chiar dacă nu pare, uite, viața mea acum se schimbă și se schimbă în bine. Pentru unii dintre voi aveți nevoie să reluați niște lucruri, să organizați niște lucruri din trecut, și la nivel administrativ, dar și la locul de muncă, și odată ce veți face acele lucruri, veți vedea că situația și la locul de muncă și în viața voastră se schimbă. Trebuie să curățați ceva din trecutul vostru, să eliberați, să vă luați gândul, să vă orientați către lucruri optimiste, pentru că ați rămas blocați într-o energie veche. O petrecere, o întâlnire, niște prieteni, niște oameni dragi care vă pot întinde o mână de ajutor, sau pur și simplu să ieșiți în oraș, pentru că asta vă face bine. Pentru alții dintre voi este o excursie, este o întâlnire cu cineva sau este șansa de a întâlni pe cineva. Dar omul acesta nu este în tiparele voastre obișnuite și vă poate surprinde fabulos. Aici din nou avem diavolul. Poate fi și pasiune, poate fi și atracție carnală, dar vouă, unora dintre voi, vă lipsește bucuria. Vreți claritate, claritatea de a ști către ce mă îndrept. Aici este energie, este stamina, sunt două posibilități, stânga sau dreapta, orice ar fi, orice ar începe, pentru voi este bine, sau apar doi oameni, apar două oportunități, trebuie să luați o decizie aici la nivel financiar. Important este să luați o decizie pentru că veți avea ulterior oportunitatea de a regla lucrurile pe parcurs. Este o baterie aici, atenție la bateria de la mașină, dacă mașina cumva este destul de veche, pentru că s-ar putea să aibă nevoie de ceva reparații, iar pentru alții dintre voi este vorba despre cât de mult susțineți voi lucrurile pe care vi le doriți. Unde aveți gândul, acolo vi se duce și energia, și de aceea poate nu materializați. Eliberați-vă de strictețea sau de gândurile pe care le aveți acum, pentru că aveți noroc și șanse reale să reușiți lucrurile pe care vi le propuneți, dar nu așa într-o manieră obsesivă. Vă mulțumesc tuturor, să aveți parte de o zi minunată, plină de iubire, plină de lucruri bune, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!